Dixlaimo si bianca dornek chef. La bule ilo le pisice. Când ai ce dale cad? Făca video cad? Andaste? Și ai mea telefon do gade holame. Dita familia Leonardowski. Di ken haptı Marios. Yanma! Hai puciu nebunul, hai! Dic și cuca gate, dar buleilo le cuca. Poate aș la minghiu del giborșă, poate la ai coptano cote. Já bianco periliçando ordunar. Não, dor. Bravo Cook, diki Cook. Dik dan tura da bule mărnăție. Dite ca o verdite ha. Uite-l pe zăpăcit, uite, ha. Dă tu, Laris! Tu nu ești? Când aici cade, dar după ca video. Pe când ai, dar ce am pe YouTube? Te-ai la micate amintirea că da video. E, mereu. Da, mai furios! Tu ce-os nostru pe mai trăiești de dubăr? Nu, dar nu. Tico, dai, dormea o ceaule tanteago. O ceaule tanteago. Laris, suchiri so, ce captu ca voi? Lari, ce treci, ce puiu? Suchiri so. Dite ai ca verde, chiar la captu Marios.